fără zahăr, și la fel. Și nu... Nu, fără zahăr, fără dulciuri, cât mai așa. Sucuri n-am mai băut de 10 ani de zile, nu. Și am mâncat și eu un gelato, să văd cum au machicat-o ăia, așa ceva. Bă, am pus întrebarea de mai departe. Da, bă, am răspuns ca să mă adus Monica. Păi asta zic. Dar Monica de ce întreabă? Eu asta mă întreb. De ce întreabă? Monica este, ca pentru cei care nu știu, este agenta de vânzări de imagine, impresara, practic, a celor doi frați. De ce întreabă ea? Nu știu, că cel mai probabil este Monica. Ce întreabă Monicuța? Păi noi avem așa un bif, că eu încerc să o fac să nu mai mănânci zahăr și nu știu dacă mă cred în totalitate. Îi place dulcele. Ei mult, da, și nu înțelege cum pot să mă țin eu așa de tare, să refuz toate. Dacă vrea ceva dulce și fără zahăr, eu îi recomand Monicăi Viva Vitamin Water, dragi prieteni, pentru că nu doar că te ajută să te concentrezi și îți dau un boost cognitiv, în mod special gama lor Brain Boost, nu au zahăr, fraților. Pe bune, încearcă, te rog. Le mulțumim că sponsorizează acest episod. Că tot veni vorba. Crezi că o să avem cel mai tare brand de apă din România? Bă, da. Nu cred. Hai să te asta că iese e bombă. Ce, sunt sincer? Sincer? Sunt sincer, aparent. Vă faceți un brand de apă îmbuteriată? Bă, nu